După o întrerupere de un an datorită situației pandemice din iarna anului trecut, frumoasa tradiție a procesiunii de bobotează spre portul din Drobeta, Turnu Severin a fost reluată anul acesta. La praznicul botezului Domnului, preoții și credincioșii din municipiul Drobeta, Turnu Severin au mers în procesiune solemnă spre portul Dunărean, acolo unde a avut loc slujba de sfințire a aghiasmei mari. Boboteaza face parte din seria celor 12 sărbători creștine importante și este menită să reamintească faptele petrecute la apa Iordanului, înainte ca Iisus să pășească în viața publică. Astfel, o mulțime de oameni au venit la catedrala din Drobeta, Turnu Severin, încă de la primele ore ale dimineții, pentru a asista la slujbă și a primi aghiazmă. Cu rugăciune din vorbim cu Dumnezeu, pornim de aici, de la catedrala noastră episcopală, în port, pentru că acolo, pe malul bătrânului Fluviu Dunărea, să înălțăm rugăciune, să ne apropiem mai mult de Dumnezeu, sfințind aghiazma mare. Vă doresc tuturor spor în rugăciune în această procesiune, pentru care mulțumim Dumnezeu că ne-a ajutat. După încheierea Sfintei Liturghii, în jurul orei 11, grupurile de preoți și credincioși au mers în mod organizat de la bisericile din oraș către port. Procesiunea a trecut mai întâi pe la Catedrala Episcopală, de unde s-au adunat alte câteva suflete, alături de soborul de slujitori, în frunte cu ierarhul locului. A fost botezat de către Ioan în Iordan și în clipa când Iisus ieșea din apă, Ioan a văzut cerurile deschise și Duhul ca un porumbel, pogorându-se peste dânsul. Odată ajunși în port, credincioșii au luat parte la slujba sfințirii aghiasmei mari, săvârșită de preasfințitul părinte episcop Nicodim, într-un loc special amenajat. Pogorârea Sfântului tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta, Tu însuți, dar viitorile de oameni împărate, vino și acum pogorârea Sfântului tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Tu însuți, dar viitorile de oameni împărate, vino și acum cu pogorârea Sfântului tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Tu însuți, Doamne, viitorule de oameni împărate, vino și acum pogorârea Sfântului tău Duh, care sfințește toate și sfințește și apa aceasta. Cu acest prilej au fost binecuvântate și apele fluviului, iar cei mai îndrăzneți creștini au recuperat crucea florală din Dunăre. A fost foarte bine, ok. Am sărit, m-a dus și noastră, am luat-o și am venit și cu ea la mal. Învingător. Pentru a câta oară? Bă, că nu e pentru noastră. E a treia oară. Am văzut că băieții aia și cafea de leau sărică le-a fost frică, vor de apă, e rece. Și... Rece apa? O țâră așa, da. O obișnuit cu ea, dar bisericile țără picioarele. De ce faceți asta în fiecare an? De obicei, tradiție. Și primul rând am luat-o să o dedic pentru soția mea, Călușor Nicolița, care iubesc foarte mult și de toată poverea ochii mei din lume și pentru copilul, pentru Carmen Șerban și pentru Roberto Baggio. Merge mai bine? Dacă merge foarte bine în casă, da. E de la Dumnezeu sfințită și am făcut asta ambiția să fie în an de an să o iau. Călușerul Nicolae este cel mai curajos mehedințean. Acesta vine tocmai din comuna Salcia, a județului nostru, și participă pentru a treia oară la această frumoasă tradiție din ziua de bobotează. Un stil de viață sănătos este ceea ce îl caracterizează pe mehedințeanul nostru, care s-a deplasat la slujbă chiar cu o bicicletă. Praznic împărătesc, boboteaza, arătarea Domnului la Iordan,
Epifania Domnului, moment de bucurie. Noi aici, în cetatea Severinului, îi mulțumim prea milostivului Dumnezeu că ne-a ajutat să venim aici împlinind tradiția aceasta de sute de ani. Gândul nostru în aceste momente de început de an se îndreaptă și spre viitor. Ne dorim un viitor mai bun, un viitor în care să ne ducem viața cu credința în Dumnezeu, cu dragoste față de Dumnezeu, cu amabilitate, cu bunătate, cu toleranță față de semenii noștri. Alături de Episcopia Severinului și Strehaiei, la bună desfășurare a acestui eveniment au contribuit autoritățile locale. Capitania Portului Drobeta Turnu Severin și Inspectoratul de Jandarm Județean Mehedinți, care le-au împărțit oamenilor apa sfințită. Bineînțeles! Veniți în fiecare an? Da, dar nu la Dunăre. Am fost acolo sus. Mulțumim Dumnezeu că reușim să ajungem și aici. Să facem și asta. Că numai Dumnezeu ne apără și ne-a apărat. Și orașul nostru, să știți că totuși n-a fost infectat de COVID, așa cum au fost alte orașe. Ați venit astăzi aici de Bobotează? Da. Am venit să iau apa sfințită și ca fiecare să fim credincioși și mai buni. Veniți în fiecare an? Da. Și la biserică mă duc. Am și o fată și băiat și sunt credincios. Și să fim oameni mai buni, să nu fim vreme. Văd că ați venit aici la Dunăre să vedeți tradiția, practic. Vă așteptați să se arunce cineva în apă după acea cruce? Da, da. Mi-a plăcut cum a luat domnul crucea. A plăcut. Foarte frumos. Credincioșii și preoții consideră că apa de la Bobotează are o putere deosebită pentru că a fost sfințită printr-o îndoită chemare a Sfântului Duh, iar sfințirea are loc chiar în ziua în care Mântuitorul s-a botezat în apele Iordanului. Apa sfințită la biserică în această zi și luată de credincioși nu se strică niciodată.